Reacționăm la chestii cringe și funny. Partea a 2. Să începem, guys. Nou. Mai aveam unul, dar a rămas blocat. Din păcate am doar 50 de bani. Ia să vedem dacă pot să mă furișez și să iau unul. Mă piși pe alarmele lor. Din Adam și Eva. Dar mami a spus că ne tragem din maimuțe. Nice. Ăla-i neamul ei. Aulă, dar ce ai zis, mea? Tu fii atentă, mă jucam Brookhaven. Și mi-a zis nu, unul, că îmi dă nu știu ce pe Murder Mystery 2. Ai belit pula. Și mi-a dat schem. Dar m-a băgat și într-un grup. Păi dacă ești proastă, n-am ce să-ți fac. Da, proastă e stufă. Mă rog, bagă-mă în grupul ăla să vezi ce-l învăț să zboare. Da, pula! Prietena asta este prietena mea. Ce faci, fă? Bine, fă-mi, caut iubit. Fă-mi. A, iubit, ce-ai găsit? Găsit? Da, fă, cheamă Joshua. Păi adaugă-l, fă. Bine. Bună, fetelor! L-am găsit pe pedofil! L-am găsit pe pedofil! Se bat. Hei, frumoasă, ce faci singură pe vremea asta aici? M-am cam rătăcit un pic. Nu vrei să vii cu mine? Nu cred că e nevoie. Haide, mergem undeva frumos? Am zis nu. Haide! Ești surd? A spus că nu. Ce te bagi tu, măi, urâtule? Hei, ești în regulă? Da, acum, mulțumesc apropo. Pentru puțin, dar de ce ești singur aici? Mia, poți veni în privat puțin? Bine. Ce dracu fac ăștia? Uite, deci, eu cam plac pe Rebecca și efectiv nu o suport pe Maria. E prea pic-me. Plus e foarte enervantă. Cred că doar vrea să o facă geloasă pe Rebecca. Crezi că ai putea să o dai afară? Și pe mine mă enervează. Și da, o să o dau afară, oricum, cu sau fără prezență ei nu se schimbă nimic. Seara, Golanule. Cu niște prieteni, de ce? M-a sunat prietena mea și mi-a zis că te-a văzut cu alta. Nu este adevărat, eu am fost cu băieții. Aha, bine, și de ce ai ruși pe gât? Ok, bine, mai prins, te rog, nu te despărți de mine. Ia zi-mă care fata a fost. A fost Alexandra. Poftim? Prietena mea cea mai bună? Da, chiar ea... Eu am avut încredere atâția ani de zile ca să mă înșeli tu? Nu am vrut să fac asta. Eram la o petrecere și s-a întâmplat. Nu mă interesează. Ești un schibidi. Aș putea să fac ceva. Orice ca să mă ierți, te rog. Să dispari odată și să mă lași. Nu vreau să te mai văd, urâtule. Bine, atunci mă întorc la prietena ta. Nu! Asta terminăm episodul de azi. Dai subscribe pentru partea de 3. Bye!